România 2018. Cum face românul, știi? Numai la noi ca la nimeni. Da, Și să devină. Exact. Cum, domne, că am plecat la 7:30 de acasă și dacă și la ora asta e aglomerat și stai pe loc la Sinaia, românisme din astea. Am făcut și eu una ca bazele, ca de fiecare dată când mă duc spre munte. Înțelegi? Așa. Și am ajuns la Zuga, mai era, mă. Știi, cam cum crezi că este drumul din șoseaua principală spre pârtiile din Azuga? Băi, nu? Deci nici motostivuitorul cu șenile nu poate să treacă pe acolo confortabil, știi? Adică te dărâmă, nu? Este incredibil. Este incredibil că o stațiune de pe Valea Prahovei, exact ce spuneam, ca românul, România 2018, da? Așa. Poate să fie, să arate în halul ăla. Poate vă trimite canionul din America. Exact. Incredibil că nu se pot face niște lucruri atât de mici, cum ar fi gropile alea, cum ar fi toate clădirile dărăpânate și gardurile urâte, cum ar fi faptul că pe părți e sus, hai că e gheață, mai ai ce să faci, mă, dar pietre. Pietre? Da, Halul ăsta, da. Și apoi ne minunăm că de ce în Poiana Brașov atât de aglomerat? Păi pentru că ăia se ocupă cât de cât de Poiana aia. Acum, Coțofană, dacă îți place sportul... Dacă îmi place scheletonul, Dacă vezi? îți place scheletonul, vezi, astea sfițe și figuri, nu-ți mai place să te dai cu săniuța aici în drumul taberei? Da, nu, pentru mine a fost foarte trist. Bine, a fost trist, nu ai unde să mănânci ceva. Bine, există o crâșmă din asta unde poți să-ți iei, de exemplu, puteai să-ți iei cartofi prăjiți, 6 lei. Știi? Păi, și bine. gata, acum luăm, mâncăm repede și am plecat. Numai că nu erau cartofi prăjiți. Da? Erau cartofi prăjiți. Îți spunea într-o farfurioară din aia, o ceașcă din aia de cafea, îți spunea, hai să zicem că poate era un cartof. Bă, asta mi s-a părut cea mai tare afacere din sud-estul Europei. Să dai un cartof cu 6 lei. În condițiile în care e 2 lei kilogramul, nu? Sau nici mai puțin. Nu știu dacă, nu cred că e 1,50 lei, mă rog. Da, mă rog. 6 lei. Este absolut senzațional. Da, mă, dar erau tăiați frumoși, asta, așa, nu? Aveau parmezan, usturoi, ceva, bei? Da, Ca în filme, nu? ea tăia Jackie Chan cu mâna direct. Nu, era pur și simplu un cartof tăiat ca orice alt cartof. Da, foarte trist. Nu, e păcat, mă. Simt pur și simplu că e păcat. Dar ce vrei, Coțofană? Să fie toate stațiunile reabilitate, să avem și drumuri bune și autostradă și burta noastră ce mai mănâncă? Băi, și oamenii, mă, Ramona, am ajuns acolo, am găsit un loc de parcare și ne-a întâmpinat cineva. Hai, vreți să închiriați placă? Vreți să... Da, domnul. Asta nu e rău că a venit și ne-a luat din parcare. Chiar mi s-a părut tare. Dar de ce a făcut asta? Pentru că centrul lor de închirieri era undeva în fundul curții, unde n-ar fi venit nimeni. Și ne-am dus acolo totuși și am luat niște plăci. Da. Pe ce picior vreți să fie? Că trebuie să le reglezi. Sau... Nu. Trebuie să le reglezi pe stângul sau pe drept. Că zis pe dreptul. Mi-a dat pe dreptul, dar prietenului cu care eram mi-au dat pe stângul. Nu contează, ca servici. Mi-au dat prima oară o placă ruptă. Aproape că era... Puteam să fac 2 schiuri din ea, înțelegi? Am schimbat. Să jonglezi cu stilurile. Da. Și, dar ce să vrei la 25 de lei? Da, 25? 25 de lei. Păi și nu mai 25 era nu mai avea altă opțiune? Da, dacă ne-a luat ăsta direct din parcare. Mai era una la baza părții acolo, dar nici n-am ajuns până acolo să-l văd. Înțelegi? Și nici nu sunt eu vreun specialist în ale plăcilor. Da, în fine, cam asta este. Și întreb, dar nu mă spați, o toaletă? Da, sigur, după clădire întreabă. Și mai eram cu o fată și fata întreabă, da, acolo pot să merg și eu? Ce? Nu, numai domnii. Că nu era o toaletă, era după clădire. Asta zic, după pom acolo. Fascinant. Cu ce fată, Coțofană, ai fost cu mediumul? Nu, n-am fost cu o prietenă. Am fost cu o prietenă care, culmea, și se dădea, mi-a fost o rușine. Așa. Ea știa să dea. Noi doi, eu cu prietenul ăsta, nu. Am fost numai în fund. Mă dor toate cele și mi-am dat seama că partea aia de la Azuga e prea grea pentru mine. Sau poate tu ești prea greu pentru ea. Da. Cam așa e cu motostivuitoarele. Avem nevoie de motostivuitoare și la Azuga, avem nevoie și la metrou din drumul taberei și aș avea și eu nevoie acasă, măi, Ramon. De un motostivuitor? De un motostivuitoare. Păi ce s-a întâmplat cu Veta? Ce Veta? Veta? Nu mă las, eu zic de acasă, de unde... De la apartament? Da, unde lucrează muncitorii acolo. Păi de ce? Știi că toată lumea spune, domne, trebuie să stai cu muncitorii, că ea sigur îți dau gherlă, sigur îți... Trag de timp, fac lucrarea prost. Și domne, nu e adevărat, domne. Mai m-am crucit vineri, când m-am dus acolo. Și să zic că 3 pereți în baie, da? Să zic așa pe scurt, da? Așa. Unul dintre pereți, 1,5 metru pătrat, 2 metri pătrați, să spunem, am pus o altfel de grezi, de faianță, da? Ca să arate bine. Fiind întâmplător și cea mai scumpă dintre faianțele alea. Când ajung acolo, ce crezi? Toată faianța
trebuia să arate bine. Și era și mai scumpă, era pusă de jos, cum ar veni, de sub cadă, până sus. Și l-a întrebat pe omul ăla, zic, Doamne, dar de ce ai pus faianța asta, că acolo vine cada? Și, Doamne, că așa se pune, că dacă îți curge apă, Păi da, să nu se infiltreze. Da. Zic, bun, că punem de 25 de ani și știm noi cum se face. Zic, bun, dar de ce n-ați pus gresie de asta mai ieftină acolo? Nu, să pună gresie sau faianță, orice, dar de aia e ieftină, că dacă puneți de 25 de ani, știți că e mai scumpă, nu? Păi asta nu mai știm. În fine, a continuat el să o pună. Mai merge și dumneavoastră și mai cumpărați un metru. Bă, dar nu, că-s banii mei, nu mai vreau să cumpăr eu un metru, înțelegi? Pe cât era metru, mă, Coțofană? Nu știu, mă, cred că vreo 1.500.000, 2. Păi Da, uite, pui acolo un metru, mai pui acolo un metru. Da. Și acum zic, bine, domne, continuă așa, dă-i acolo, dă-i înainte, înțelegi? Mă, și pune el până sus. Și ultima placă, asta mi s-a părut senzațional, că noi punem de 25 de ani, știm cum se face. Și ultima placă, imaginează-ți că se vedea o diferență foarte mare între placa aia și restul plăcilor, da? Și zic, Era diferență... de cum arăta, Da, de da. cum arăta. Și zic, domnule, dar ce-i cu placa aia? Că parcă se vede altfel bătea lumina în ea, altfel, înțelegi? Și zice, din unghiul, din cauza unghiului în care stați dumneavoastră. Zic, glasul, cum adică? Și ce crezi că am făcut? Ai mutat poziția. Mi-am luat un scaunel și m-am pus și mai sus, și mai jos, și mai la stânga, și mai la dreapta. Zic, doamne, nu e din cauza unghiului. Hai să ne uităm. Ca să înțelegi, faianța respectivă era, să spunem, cu niște zimți, da? Toată faianța, până la placa aia, era pusă cu zimții în jos. Placa aia o pusese cu zimții în sus. Și atunci, lumina, totul, îmbrăligătura aia dintre plăci, arăta total diferit. Zic, doamne, hai să ne mai uităm o dată. Se uită, știi? Stă așa vreo 20 de secunde, a încercat să găsească un argument, să uite, să întoarce la mine. Aveți dreptate, domn. Am pus-o invers. Am mai stricat o placă. Că nu mai aveai cum să o pui în altă parte, că o tăiase special pentru locul ăla. Și noi punem de 25 de ani. Așa că da, cei care mi-ați spus că, domne, trebuie să stai cu muncitorii, că altfel oricât de bune ar fi, da? O să strice, așa este. Asta e, Coțofană, nu poți să mergi și la schi, să stai și cu veta și să ai și muncitorii pe șantier să-ți facă treabă bună. Nu poți cu toate și cu sufletul în rai. Zice cineva pe WhatsApp. Bine că n-a zis altul moare și așa nu are. Corect. 5 minute până la știri, rămâneți cu noi. Lenz te așteaptă cu reduceri de până la 55% la toate produsele de mobilier. Vino până la 31 martie în showroom-urile Lenz să beneficiezi de reduceri adevărate de până la 55%. Lenz înfrumusețează casele românilor. Acum 50. Money talks, dirty cash, I want you, dirty cash, I need you. Take a breath, rest your head, close your eyes, you are right. Just lay down to my side, feel my heat on your skin. Take off your clothes, blow up the fire, don't be so shy. You're right. Take off my clothes, oh bless me, Father, don't ask me why. You're right. In my step, I'm looking in. Can you feel my hips in your hand? And I'm laying down by your side. I taste the sweet on your skin. Take off your clothes, blow up a fire. Don't be so shy. Alright. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. Alright. When I was a youth, I'd see many things. All the girls, all the boys, birds and bees. Set up, I wake up thinking of you, your face and mine together. What is this? I think I feel.